5-lea episod, partea 2. Bun. Aici am rămas la partea 1 și cred că vom pierde. Sau vom face 2. Vom face 2. Va fi super bun. Uite ce bun este ăsta. Ăsta bă, nu te mai dai la el. Ai, da, de fapt. Da, nu, o să pierdem. Vom pierde. Nu, am câștigat, bun. Așa. Deci atât a fost și cu partea a doua din episodul 5 și sper să vă placă acest episod. Bye bye YouTube. Sper să vă găsesc tot aici, tot pe canalul de YouTube. Și să nu uitați de like, share și să vă abonați la canal. Bye bye.